Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ok, o să ne întoarcem azi continuăm cartea Estere. Cred că am făcut deja o call, o să mai fac, este modul cum studiez Scriptura. Știi, când Moise paștea oile socrului său, și mergea și la un moment dat a văzut, în drumul lui, a văzut lângă acel rug aprins. Zice, dar rugul ăsta e aprins, dar nu se consumă. Zice, vreau să văd despre ce vorba. Și Biblia zice, el face un ocol, adică nu era în drumul lui, face un ocol, ca să se ducă să vadă. Așa studiez și o scriptură. Sunt în cartea Esterei, dar când în cartea Esterei văd un rug aprins, iau timpul să fac un ocol și să studiez mai departe. Și bineînțeles, apoi să continui drumul. Deci astăzi continuăm, citim chiar din cartea Esterei. Deci sper că ieri nu v-am, cum să spun, nu v-am făcut capul calendar, cum se zice în limba română, cu tot ce v-am povestit despre vrăjitorul lui Dumnezeu, în fine. Dacă te va ajuta să înțelegi contextul meu, bine, dacă nu te-a ajutat și ți-am făcut capul calendar, atunci fac cum zice Biblia, reține ce este bun și ce nu este bun, nu ține minte și dai delete și mergi mai departe. Delete adică ștergi și merge mai departe. Ok, Estera. Și ajungem la mă întorc din nou la versetul 20, pentru că de acolo au plecat toate. Când am început să vorbim de secrete și așa mai departe. Dar înainte să continui, adică să citesc, vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu din nou. Vreau să-i mulțumesc pentru că m-a ajutat până acum și mă va ajuta mai departe. Tată, mulțumesc că m-ai ajutat până acum și mă vei ajuta mai departe. Mulțumesc că mi-ai spus nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi. Mulțumesc pentru această promisiune și mă încred în ea și mereu văd cum împlinești lucrul acesta, chiar dacă eu nu sunt vrednic de toată bunătatea ta. Tată, îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin. Am vrut să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru că este bun și e bine din când în când să mă opresc și să zic, Doamne, mulțumesc pentru că m-ai ajutat până acum. Estera, capitolul 2, versetul 20. Estera nu-și spusese nici nașterea, nici poporul, căci oprise Mardoheu și ea urma acum poruncile lui Mardoheu cu tot atâta scumpătate ca atunci când o creștea el. Și asta deja ne prezintă caracterul ei, în sensul că chiar după ce este la palat, sau chiar să zic, după ce este independentă, ea ascultă mai departe, adică nu are o atitudine de răzvrătire, ca să zic așa. Bun. O să mă întorc acum la versetul 12, pentru că nu prea am vorbit despre el, deși e ceva destul de important. Nu, de fapt, știu de ce. De fapt, până acum am citit pe la versetul 10. Chiar mă întrebam cum de...
Aici, la 12 n-am vorbit de asta. De fapt, scuze, noi am citit versetul 10, până la 10 am citit. Esther nu și-a făcut cunoscute nici popor, nici naștere, căci Mardoheu oprise să vorbească despre aceste lucruri. Apoi o să revin același concept la versetul 20, unde de fapt am citit, dar noi ne oprisem la versetul 10. Deci de fapt nu mă întorc, continui. Versetul 12. Fiecare fată se ducea la rândul ei la împăratul Ahasveros. După ce timp de 12 luni împlinea ce era poruncit femeilor, în timpul acesta aveau grijă să se gătească, ungându-se 6 luni cu un de lemn de mirt și 6 luni cu miresme de miros nefemeiești. Ok, hai să ne oprim aici. Wow, eu când citesc asta zic, wow. 12 luni. 12 luni de Sephora. Doar să te duci să întâlnești un om. Pentru cei care nu știți, Sephora este un magazin de parfume și cosmetice, dar dacă ești căsătorit și trăiești în România, cred că știi ce este Sephora. Ok, unii zic, nu știu cine e Sephora. Este fica lui Ietro sau soția lui Moise. Da, dar în context care zic eu 12 luni de Sephora se referă la cosmetici și la parfumul. Ok? Deci, 12 luni de Sephora. Nu o săptămână. 12 luni. Un an de pregătire doar pentru a întâlni un om. Asta îți spune ce poziție are un împărat într-o împărație. Îți spune că nu este oricine. Nu este oricine. 12 luni de pregătire. Wow. Și bineînțeles avem anumite lucruri de învățat legate de împărație în care noi trăim. 12 luni de Sephora. Ok, bun. Deci, când stau să mă gândesc, de fapt, când stau și citesc, hai să citesc, de exemplu, despre Estera 2, versetul 2. Atunci cei ce slujeau împăratului au zis să se caute pentru împărat niște fete fecioare și frumoase. Deci nu s-au dus și au luat ești fată, vino să particip la, nu știu, cum să numesc asta, la concurs sau la concursul alegem o nouă împărăteasă. Nu. Condiția era să fie fecioare și frumoase. Și când citim, de exemplu, și despre versetul 7, el creștea pe Adasa, adică Estera, fata unchiului său, căci ea n-avea nici tată, nici mamă. Fata era frumoasă la statura și plăcută la vedere. Asta se spune despre Estera. Deci nu s-au dus și au luat, mergem și luăm orice fete. Nu. Au primit niște instrucțiuni. Estera era frumoasă. Celelalte fete adunate acolo erau frumoase. Păi, dacă deja fetele sunt frumoase, de ce le supui la 12 luni de Sephora? Când o să folosesc expresia asta, mă refer la acea pregătire care am descris. 6 luni cu un de lemn, 6 luni cu, nu știu cum zice acolo,
cu miresme. Toate această pregătire cosmetică, da? Ca să fie mai simplu, 12 luni de Sephora. Da. Deci, dacă sunt ele deja sunt frumoase, no, hai să ne gândim puțin. Mă duc undeva cu asta. Dacă ele sunt deja frumoase, eu cred că o după amiază de Sephora e de ajuns. Sau o dimineață de Sephora e de... Hai să zic chiar o zi. În zilele noastre, de exemplu, o mireasă se va pregăti, nu știu, o după amiază, hai să zic că se pregătește o zi unde merge, se face cosmetică și părul și nu știu ce și așa mai departe. Hai să zicem o zi, dar nu e neapărat o zi. Și zici, ok, e de ajuns. Dar ele, deși erau frumoase, frumusețea lor naturală, frumusețea lor la stare, îmi vine să zic, brut, nu era de ajuns pentru împărat. Trebuia să fie o frumusețe naturală. Nu naturală, o aveau deja ea naturală, rafinată. Da, mă duc undeva cu asta. Trebuia să fie o frumusețe rafinată, care, oricât ai avea frumusețea brută, adică naturală, te-ai născut ea, oricât ai fi frumoasă, nu ai cum să ai o frumusețe rafinată fără să treci prin 12 luni de Sephora. Sau cel puțin fără să treci printr-un anumit procesus. Erau frumoase deja, dar pentru regele, frumusețea aia naturală nu era de ajuns. Trebuia dus la un alt nivel. Frumusețe rafinată. Bine, folosesc această expresie pentru că am studiat petrolul și petrolul este brut și apoi trebuie să fie rafinat ca să ai o formă care poți să folosești. Vezi, sunt influențat de... Fiecare e influențat de ce a învățat, de ce a citit. Tu probabil, nu știu, dacă ești bucătar, ai fi folosit alți termeni. Dar crezi că înțelegi ideea, da? Frumusețea naturală sau brută nu era de ajuns, trebuia ceva în plus. Deși erau deja frumoase, dar trebuia ceva în plus. O frumusețe rafinată. Și în împărăție în care suntem, astăzi ca să nu fiu lung, o să zic doar acest gând, dar care să-l dezvoltăm mâine mai departe. Există lucruri în împărăție în care suntem, care le primim fără să facem nimic. Le primim la naștere, le primim ca și dar, ca și pur și simplu nu facem nimic pentru ele, la fel cum Estera nu a făcut nimic ca să fie frumoasă la chip, la statură, așa s-a născut, era o frumusețe naturală, ca să zic așa. Deci există lucruri care le primim așa, dar există lucruri în împărăție care nu se pot primi altfel decât printr-o perioadă de transformare. Dacă nu treci printr-o anumită perioadă de transformare, dacă nu treci printr-o anumită perioadă de pregătire, există anumite lucruri care nu ai cum să le obții în universul acesta. Și e foarte important să înțelegem asta, că, de exemplu, uneori, de exemplu, spui, Doamne, mărește-mi credință. Te rogi așa și eu m-am rugat așa. Dar apoi m-am dat seama, credința nu crește pentru că zic, Doamne, fă să am o credință mare. Altfel, aș fi deja începe să am multe munți de câte ori m-am rugat asta. Pentru că adevărul este că avem fiecare o măsură
de credință ne este dat. Voi sunteți mântuiți prin credință și aceasta nu este de la voi, este un dar al lui Dumnezeu. Fiecare mântuit a primit o măsură de credință, pentru care nu am muncit nimic, n-am făcut nimic. Credința la stare brută. Dar dacă apoi îți dai seama că ai nevoie de mai multă credință, acel lucru în plus nu vine pentru că aștept să cadă din cer. Nu. Acea credință în plus de care ai nevoie, care vrei tu, va fi rezultatul mereu unei pregătiri sau unei perioade de transformare sau unei perioade unde te supui la o anumită disciplină. Nu o să vină doar așa. Iau exemplu credinței pentru că este o temă importantă pentru fiecare dintre noi. Deci, în împărăție sunt lucruri care ți sunt dat, ai o anumită măsură, dar dacă vrei mai mult, trebuie să treci prin 12 luni de sefort. Uite, Estera, ți s-a dat frumusețea aceasta, n-ai muncit nimic pentru ea. Este a ta. Dar dacă vrei mai mult decât asta naturală, da, există. Dar trebuie să treci prin 12 luni de sefort. O să mă opresc aici și mâine o să încercăm să dau mai multe exemple, dar e foarte important de a înțelege și de a face diferența între ce este dat pur și simplu și ceea ce este rezultatul unei perioade de pregătire. Dumnezeu să te binecuvinteze.